Hei, salutare mai buni, eu sunt Anonimul și de data asta să ne jucăm Hungry Hair World. Scuze-mă. Eu m-am jucat pe el. Dacă vedeți, uitați câți bani și câte diamante am, eu am absolut tot. Nu știu, îmi place mie mai mult ăsta. Chiar dacă aș putea să mă joc chiar cu acesta. Nu e chiar foarte bun. Să știți, nu-i cine știe ce. Deci îl am pe ăsta, balenata, ăsta, ăștia, cred că nu știu ce, de ăsta, nu, de ăsta care gură mare, what the fuck. Mi-amintesc că mă jucam cu rechinul ăsta. Să vă arăt ceva la el. Vedeți acest cartonaș? Mi-am luat toate itemele acelea de le-am făcut. Nu știu să explic. Vreți, toate itemele, mă rog. Și apoi sunt ăștia care nu am prea cine știe ce am făcut cu ei, dar eu cu ăsta, nu cu acesta, cu acesta m-am jucat o țără. Cu acesta nu, bă da, m-am jucat și cu acesta, dar cu ăsta mai mult. Cu ăsta foarte puțin, chiar vedeți că nici nu am levelele la el. Eu i-am cumpărat mai așa. Ok, hai să-i dăm drumul, gata cu povestitul. Și cu asta mergi lejer și pe pământ. Pentru că să zicem așa, a suferit unor mutații și a crescut în loc de aripile alea, nu mai știu cum se numesc. Da, cred că așa. I-a crescut picioare. Vreți să facem un cont? Am picioare. Stați că lejer mergi pe uscat. Stați așa. Sper să nu se răpă gheața. Vedeți? Lejer. Acum e gheața asta. Ferită. Bă, hai să... Însă acum trebuia să sparg, nu se sparge. O să vă mai arăt un secret. Mâncam din rechine și nu-i mâncai. Deci, efectiv, îi făceai zombie, în caz că nu știați. Se făceau zombie și... Când se făceau zombie, vedeam că când erau verde, și stați dar puțin, bă, așa, cred că mai jos sunt acele lucruri care vreau să vi le arăt pentru că vreau să mănânc și bombele astea care ține. Oh my fucking god, ce doar în tot? What the fuck? Nu te-am văzut. Nu am auzit că... Normal, că trebuie să se audă filmările acelea. Nu am dat scrie mai. Dar să mă întrebat că faci pui mei. Ce să ai tu? Adică nu pui mei, goldraș! Da, și la chestia care vreau să vă arăt eu, tot așa o să ne... Vedeți că acum ne strălucesc cu... Când avem goldraș, ne strălucesc chestiunile de pe noi. Chestia care vreau să vă arăt eu la fel, doar că doar la viață îți dă nu viață infinită. Deci dacă tu nu te lovești de nimic, sau nu te lovește pe tine care te-ar putea răni, nu-ți scade viața pentru un anumit timp, dar bată cu facă tare chină. Dar nu ai foarte mult, dar foarte multă viață, ce aia vreau. Era doar o chestie de aia. Și chină asta. Dar te ajută cât de cât. Să mâncăm. What the fuck, ce mine balenă e asta? Așa. Ok, dar pe unde ar fi? Chiar nu înțeleg. Aici n-are cum... trebuie să ne întoarcem. Ok, nu băgați chestia asta, seamnă mereu mi se blochează, așa că voi pune pe pauză până... se revede. Ok, am revenit. Și am rămas aici cu setile astea. Nu, bă. Și să știți că... Poate ziceți că, mă, dar tu ai bani, poți să-mi vii de câte ori vrei. Nu e adevărat.
Când se arată 10 diamante, și după ce se arată 10 diamante, nu mai știu ce faci. Sărit. Mă sacrific, mă dau. Ok, și am revenit. Pe cutie, ce încă intră cineva. Nu mori. Please. De ce? Nu cred că putem găsi pe mapa asta aici. Nu cred că putem găsi acele lucruri, nu știu. Din câte știu, parcă erau și aici. Dar știu un loc. Cred că pe prima mapă e găsea mai des. Ok, hai că pe mine nu interesează chestiile astea. Ok. Îmi pare rău că n-am filmat când mi-a luat jocul ca să nu putem juca de la primul rechin. Și ceva, eu am bani. Hai să mă cumpăr doar atâtea diamante. Vedeți? Hai, încă una. Uitați-vă la bani acolo, la diamante sus. Să vedeți cum cresc. Așa, cred că ne ajung. Nu știu, poate ne trebuie neapărat ceva. Bă, la haine nu mi se mai prea deblocat nimic. Și ce aș vrea eu? Aș vrea pe asta, pentru că oricum n-am nimic aici. Și o să mai avem mai multă viață. Și chiar eu. Revenim la rechin de use. De fapt stai că și asta. Deci stai pe mine interesează chestiile astea. Ok, asta ce mapă. Deci noi aici trebuie să fim. Dar ce asta cu premiul? Aici. Top 5. What? Top 1. Să-ți puțin așa, what? Nu înțeleg ce vrea să spun. Nu, hai să dăm. Că se duce și timpul și apoi trebuie să închidem și video. Hai că voi pune pe pauză până se încarcă. Ok, s-a încărcat! Ok, aici chiar avem și asta de ok, o să mă pun eu pe... Și ceva. Vreau puțină muzică, nici chiar la maxim. Așa. Nu știu. Mai cântă? Fucking hell! Deci gata. Cântă ceva. Știi ceva? Stați puțin așa. Ok, mai bine îmi place. Chiar mai șmecher cu muzica de asta. Ok, sărăm de aer. Vom găsi. Poate unii știți ce vreau să vă arăt, nu știu. Eu vreau să uitați la video să nu-ți dați înainte. Ok, hai să mâncăm. Uite, asta. Deci dacă luați, nu contează de asta. Vedeți cum este aici ștele? Și uitați-vă la viață. Eu am viață infinită, nu mi se mai gata. Dar dacă, de exemplu, mă atacă... Uite, mănâncă de asta gata, mi-a din viață. Dar mi se plâng la loc pentru că eu am mâncat ceva. Dar nu o să fie chestia asta la infinit, logic. Pentru că așa ar fi prea OP. Prea... Am găsit Y-ul, dar... trebuie să ne ducem așa pe sus. Cel mai mare scor al meu și parcă e de 3.000 sau de 2 milioane. Nu de 3.000, de 2 sau de 3 milioane. Da, și când s-a rugat mai am pus ăla. Așa, am mâncat. Asta era. Și, da, merge și la alea verzi. Deci vreau să vă și arăt. Că știți că unele sunt cu de alea verzi. Butoaie de alea toxice. Numai de astea găsim, what? Eu tot o iau pentru că, din câte știu, îți dă și asta puncte. Da, îți dă puncte. Ce, mă? Uite, pe tot mă, nu mă să face. Deci toți dați, da? Toți dați. Bine, băieți. Na.
Ce-ai făcut? Mănânc și eu ce prin pe aici. Ah, Gold Rush. Am nu Gold Rush. Încadită mai balena. Omorită celou. Un electrocutat. Ok, s-a dus și asta. What the fuck? E curent de aia. E ceva misterios aici, pentru că dintr-o dată am auzit o muzică de asta. Cred că ați auzit și voi muzica. Oh, what the fuck? What the fuck? Ah, puneți comune aici, da? Ok. Ce-ați făcut? Mie tot îmi sună ceva misterios pe aici. Că ar fi. Hai să căutăm un... Oh, fuck! Ceva e aici. Numai un pic așa, tot așa. Noi ne-am duce... A, nu duce nicăieri chestia asta. Nu, hai să mergem atunci încoa. Să mergem la... Fost noi. Că o să și murim, că de ce nu? Dar nu e nimic. Chiar acum nu prea are nimic acum. Pe aici putem să ia așa cu... Oh my fucking god. Ce doamne să ia? Eu mănânc chestiile astea. What the fuck, cât space? Nu știu. Ăsta se dă mult dacă ăsta cu diamant. Se dă extrem de mult chiar dacă e mic. Dacă tu, de exemplu... Nu știu, n-am pățit niciodată să am chiar așa puțin viață și să mănânc. Dar știu că am avut cam... Cum am... Un pic mai mult decât am avut data trecută. Și... Chiar îmi umple full. Adică... Da, când vrei să te uiți, tu nu mai e full din cauza că... Nu, ți se consumă totul. Să mă când tot prinde, nimic nu ne scapă. Mai puțin... o scăpat, era să zic de nu scăpat. Care l-au mâncat. Da. Nu știu ce sunt ăștia, sunt un fel de crabi, nu? Ia, de ce am mâncat ăia? De ce am mâncat ăstea? Eu nu mă înțeleg. Bă, eu spun că ăștia-mi parcă oamenii... Încetează! Nu mai mânca prostii. O să mâncăm răcând asta. Și ceva, n-am mai făcut o chestie de mult chiar mi-e dor de chestia asta. Hai să ne băgăm în piscină, pentru că aici e frumos. Vedem niște cururi la femeile astea. Ok, deci dacă noi mergem în față, n-am ajunge nică. Da, aici e un vulcan. Și nu-i fain să mergem acolo, că mor extrem de repede. Ok, hai să ieșim pe aici. Bă, serios, chiar și în conductele astea aruncați chestii. Chiar și în astea. Nu mai trage tu, căcatule. Comoara asta care nu ne dă decât extrem de puțin bani. Și voi de ce căcat mai dați cu căcații voștri de coadă? Dacă ăsta e pluralul. Mănânc asta. Nu de la nigă. Sau hâță, era nu. Da, trebuie să scriem hungry. Dar noi nu să scriem hungry pentru că doar să dea niște amărăși de bani. Ok, pentru finalul acestui episod o să ne sinucidem. Și mai dăm într-o bombă. Și cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut, dacă v-ați plăcut, apăsați să dați de like, episoade de genul, și v-ați abonat. Iar ne vedem data viitoare.